Tocmai ce am scos această bicicletă Merida din cutie și vreau să vă prezint, fiindcă mi se pare o bicicletă foarte faină și are câteva specificații care merită menționate. Așa că hai să începem cu ghidon. Frâne Tektro cu 4 pistoane. Discuri 203. Furcă Santur XCR cu aer și blocaj pe furcă. Amortizor RockShox Deluxe. Apărătoare de noroi la roata spate. Upper post. Schimbător spate și mână de ore cu ambreiaj. Transmisie 1x11 pinioane. Cercel în ureche. Protecție de lanț. Suport etrier foarte aparte. Cheie imbus la axul spate. Rutarea cablurilor prin cuveți, adică prin cadru. Dacă îți place genul ăsta de bicicletă și vrei în special să te dai la vale decât la deal, ți-o recomand Merida 140, suspensie de 140 față-spate, ideală pentru mers pe munte. Dacă îți place genul ăsta de conținut, dă follow, fiindcă aici vorbim de biciclete.